Luna ianuarie la Consiliul Județean Sibiu. Robot unic în România, achiziționat pentru secția de oncologie din Sibiu. Șase destinații noi anunțate de reprezentanții Wizz Air și Aeroportul Sibiu. Modernizarea centralei termice de la Spitalul de Psihiatrie. Analize mai rapide pentru bolnavi oncologici la Sibiu. Daniela Câmpean a fost desemnată vicepreședinta UNCJR. Sibiul devine un județ digitalizat în beneficiul cetățenilor. Daniela Câmpean, aleasă în conducerea Consiliului pentru Dezvoltare Regională. Reabilitarea sediului Consiliului Județean Sibiu. Transparență și optimizare. Ziua Culturii Naționale și 175 de ani de la nașterea lui Mihai Eminescu. Campanie de informare pentru recipiente deșeuri. Mica Unire sărbătorită la Sibiu. Ieșiri în natură în cadrul programului Anii Drumeției. Președinta Consiliului Județean Sibiu a fost prezentă la șezătoarea mumelor din satul Tălmăcel.